Mamica, unde mergi, mami? Unde mergi? Unde mergi? În România, vezi în România? Hă? În România? Ești pe la Călam, băi, acum, hă? Măiuca mea. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maya. Happy birthday to you. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, da, mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, da, mulți ani. Maia să trăiască, Maia să trăiască, da, mulți ani. Dzięki, nice. Hai, mamă, râzi un pic. Fă la mamă, ca o... Așa se caut, așa se caut. Hai, mami, hai râs mai mult, mamă, râs. Râsă-că. Ciao. Bye, bye.